Salutare și astăzi să ne mișcăm. Ce vreți să alegeți? Să scrieți voi în comentarii. Eu acum mă joc Roblox. Puțin așa vreau eu. Ce Da, și astăzi să ne mișcăm. Să ne mișcăm. Da, intra pe Joy Character, ca server privat, putem să facem, hai să facem! Am server privat, scuze că n-am vorbit până acum, dar nu merge și acolo că am server privat. Acum intră pe Stila Brainrod. Să nu ziceți că am admin. Eu am plătit Robux pentru admin. Ăsta e Brainrodul meu, ăsta e Brainrodul meu. Ăsta e Brainrodul meu, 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 Brainrodul meu, Brainrodul meu, Brainrodul. Am săpă, ce putem 400 de kg de porcul. 400 de ăsta, Los Bros. Mi se spawnează numai de astea buni rău. Burrito Bandito. Intră pe Stila. Doi că suntem deja. Noi aici la Strawberry Elephant. Mama, avem pe la Strawberry Elephant. Mă mine, pot să spawnez ce vreau. Nu știu ce. Dăm... Vreau lava să văd. 3 de asta. Dăm. Mama, se zice ăla. Ajunte-l! 6 cui, mă. Bă. N-am bag. Uite și capra din 99 de nu știu ce caut aici. Nu trebuie să zice baza mea așa de bogată, vrea să zic. Pentru că m-am jucat de la un an. Nu, de la 5 ani mă joc. Este la băială de la 5 ani. Mamă, din trecut aveam Strawberry Elephant. Acum Braille, dă-i, miștar și bani și rai. Dar și acum o să luăm. Rainbow! Bă! Pipiconi. Chichiro mare. Tripi. Balerinolog, Ovelione mele, 222. Terezo Turbo 3000, Pipi Watermelon. Jacoli. Scuze, nuclearul dinozaur, scuzați că mă fac târâs aici. Bicicletera, Teddy Tesahur, Dragoli Melodini, Black of God, Dul, da. Și nu uita să dai și voi un like și un subscribe. Un like și un subscribe.
Draconii jandelinii, nu vreau. Nuclearul dinozauro, nu. Creeper! Capra din 99 de noapte. 9 secunde. 7. 6, 5, 4, 3, 3. Deci sunt de concordat. Nu. Cel mai tare de aici e lava și... Aș bă, unde... Și ce mai puțin capă pe care mă știu? Chiar și dolfinii ăsta mai... Eviledon, Terezo Turbo 4000, Nuclearul dinozauro, Semini Spiderin, Bicicleterina, Steve! Bă, la casa Bu! Ce mă interesează pe mine de la casa Bu? La casa Gru. La casa Gru. La casa Dar nu pot să mă abțin de ăștia doi. Uite. Nu pot să mă... Uite, e și fratele meu râde. Nu. Că să ce măcar. Ce făcut? Meul! Pughimbamgi. Pughimbam. T-Rex. T-Rex. Los Lucky Blocks. Les Semini Spiderinis. Los Cicleterina Bicicleterina. Veniți acasă, meu. Haideți, mă, luați, ia uite-mă, Încurișerii mei. Uite-mă, cum se vânde găina, păi, mi-a făcut de zi. Băi, am 40 pui, ce să fac cu zi? Nimica. Traduri, dedus, bârpatapim, bârbâr, la vacă e girafa celeste, cappuccino, assassino, Brett, bandit, cappuccina, tralla, odini manini dunu, bravini, cappuccini, los tralalitos, pipi kiwi, gainusa. Uite, Andrei, băi, ce fui, nu vine. No está con combinaciones. Găinuși de la cis 2. Le scăpieritos. Băi, vrei să se împicezi drăberiile pe mine. Stopă. Nu mai hăși pe tine. Dragon Camelen. E că nu mai zi. Ce este? Bralini Cioanini. Spawn Braided. Așa vreți voi că sunteți Biggest. Jump, zahul. Strawberry elephant. Owl. Nu lava. Rainbow. Băgăm. Uitați-l.
Uitați-l. Ai, nu mai am... Nu mai am baterie. Nu mai am baterie, salutări. Eu v-am pupat cu păcuri și v-am pupat... V-am pupat păcuri și v-am pupat cu păcuri. Pa! Părțile,